Didi spune că ChatGPT este peste Claude atunci când scrii cod și când dezvolți aplicații mobile. Hai să le punem la încercare și să vedem rezultatele. Eu folosesc Cursor, iar aici am încărcat ultimul model de la ChatGPT, GPT 5.4, și am dat acest prompt. Vreau să creez o aplicație mobilă pentru numărarea caloriilor cu funcționalitatea de a scana mâncarea cu ajutorul camerei, iar AI-ul, deocamdată o să fie un placeholder, să detecteze ce este în farfurie și să-mi spună totalul de calorii. Vreau ca aplicația să fie completă, jurnal, profil, etc., dar să aibă placeholders. Iar acum o să-i dăm exact același prompt și lui Claude, tot în Cursor. Vreau să creez o aplicație mobilă pentru numărarea calorilor cu funcționalitatea de a scana mâncarea cu ajutorul camerei, exact la fel ca și pentru GPT 5.4. Pentru Claude voi folosi Opus, ultimul model la ei, la fel. Acum o să pun pe ecran rezultatele și o să vă las pe voi să decideți care arată mai bine. Aici avem ChatGPT și aici avem Claude. Ambele aplicații mobile arată ok, dar mi se pare că cea făcută cu Claude arată mai premium, culorile folosite, poziționarea și încadrarea butoanelor, accesibilitatea și funcționarea camerei și per total pare o aplicație care este gata de a fi publicată în App Store. Voi ce părere aveți? Dați-mi în comentarii ce aplicații mobile ați dori să mai creăm cu AI.